Numele meu este Bogdan, sunt fondatorul APRebook. Obiectivul nostru este să ajutăm apicultorii din întreaga lume să ia decizii informate mai bune, oferindu-le o soluție completă pentru managementul activităților dintr-o stupină, monitorizare de la distanță a stupilor și analiza datelor familiilor de albine și a factorilor de mediu care le afectează sănătatea. Cum a apărut ideea APRebook și ce planuri aveți pentru dezvoltarea proiectului în acest an? Am devenit apicultor printr-o întâmplare. În 2015 am decis să dezvolt o aplicație pentru apicultori care să-i ajute să își noteze toate activitățile desfășurate într-o stupină. În 2017 am decis că acest proiect are nevoie de finanțare, aveam foarte mulți utilizatori, aveam foarte multe lucruri de făcut. În 2018 am obținut prima finanțare, am dezvoltat noi produse. Ultima finanțare am primit-o în 2020, a fost de 200.000 de euro din partea unor investitori. Bani pe care îi folosim anul acesta pentru a mări colectivul. Deja avem o activitate foarte intensă pe partea de vânzare și pe marketing. Targetăm Europa și America de Nord și Canada anul acesta, urmând ca anul viitor să mergem și spre alte piețe, cum ar fi Brazilia, India sau China. Care e problema pe care ați identificat-o și ce aduceți voi nou în modul în care se face apicultură, se lucrează în apicultură în acest moment? Atunci când am început eu să fac apicultură, mi-am dat seama că acest domeniu nu este deloc tehnologizat. Și am decis că pot să ajut. Să ajut apicultorii să ia decizii mai bune pe baza datelor pe care ei le-au introdus într-o aplicație care rulează pe un smartphone. Problemele sunt mult mai mari decât atât. Într-adevăr, un apicultor trebuie să-și noteze totul astfel încât să știe ce decizii să ia ulterior, dar din punctul nostru de vedere, considerăm că acest apicultor trebuie să și partajeze aceste informații cu alți apicultori. În mod clar, apicultura modernă presupune analiza mai multor seturi de date care vin de la apicultori, vin de la autorități locale, vin de la cercetători. Toate aceste date trebuie să analizate astfel încât fiecare apicultor să poată să fie ajutat cu notificări, cu bune practici. Apicultorii din ziua de astăzi au nevoie de ajutor. În ultimii 20 de ani au fost înregistrate foarte multe pierderi de efective de familii de albine datorită unor factori multipli, schimbări de climă, boli, dăunători, pesticide. Fără un ajutor real, un apicultor nu va putea într-adevăr să poată să-și mențină efectivul familiilor de albine și să aibă și o producție care să-i permite să aibă o activitate sustenabilă. Ce te-a atras la acest domeniu astfel încât să deschizi o afacere de profil? M-am apropiat de apicultură ca un proiect personal. Ulterior am considerat că pot să fac în acest domeniu ceva mai mult și să ajut apicultorii. Am fost foarte încurajat de către comunitate, pentru că această comunitate a venit tot timpul spre mine, spre noi și ne-a ajutat. O să dau un exemplu, aplicația noastră este deja tradusă în 18 limbi și a fost tradusă de către apicultori, fără niciun fel de remunerație. Această comunitate ne împinge tot timpul din spate și ne ajută să creăm produse pentru ei ușor de folosit și folositoare. Care sunt oportunitățile pe care le aduce tehnologia în dezvoltarea apiculturii? Într-adevăr, atât apicultura, dar și agricultura sunt încă în urmă din acest punct de vedere. Sunt alte domenii care sunt mult în fața noastră, dar consider că agricultura și apicultura poate beneficia și poate prinde din urmă acest val. În mod clar, nu putem avea o agricultură și o apicultură sustenabilă fără ajutorul tehnologiei. Agricultura nu mai trebuie privită tradițional. Un agricultor acum poate foarte bine să folosească drone pentru a analiza
culturile, poate să folosească analiză prin satelit, poate să beneficieze de date predictive referitoare la vreme și poate să-și organizeze mai bine activitățile. În mod clar, agricultura de mâine va trebui să se transforme și nu va putea face acest lucru decât cu ajutorul tehnologiei. Agricultura și agricultorul va deveni cea mai importantă meserie de pe pământ. În opinia ta, cum putem atrage tinerii din nou spre domeniul agriculturii, spre apicultură, de ce nu? Tinerii trebuie să înțeleagă că atât agricultura și apicultura sunt activități profitabile. Se fac bani frumoși din apicultură și din agricultură. Agricultura și apicultura modernă nu mai înseamnă ceea ce însemnau aceste domenii acum 10-15 ani. În mod clar, putem să ne gândim acum la un fermier tânăr care poate să stea foarte bine undeva într-un birou și poate să conducă tractorul pe câmp fără niciun fel de problemă de la distanță, să primească diverse date de la senzori care sunt instalați în pământ sau date satelitare. Unde vezi domeniul agriculturii și pe cel al apiculturii din România? Unde le vezi în următorii 10 ani, să spunem? În mod clar, folosindu-ne de toate aceste beneficii ale tehnologiei, România poate să facă o diferență. Există din ce în ce mai multe firme care sunt implicate în crearea de proiecte inovative pentru agricultură. Există din ce în ce mai mulți bani care pot fi accesați pentru agricultură. Dacă oamenii se vor implica din ce în ce mai mult, atunci vom reuși să avem o agricultură cu care să putem face diferența, de exemplu, în Europa.